Bine ai venit pe canalul meu, un loc unde cuvintele nu dor, ci vindecă, un loc unde tăcerea nu apasă, ci odihnește, un loc unde rugăciunea nu e doar șoaptă, ci respirație pentru suflet. Poate că ai ajuns aici într-o noapte grea, poate că porți în inimă un dor, o teamă, o întrebare fără răspuns. Poate că nu mai poți dormi sau ai nevoie să auzi că nu ești singur. Aici, la miezul nopții, ne întâlnim pentru un astfel de dialog, unul tainic, unul dintre tine și cer. Eu doar voi fi vocea care rostește rugăciuni în locul tău, când ție nu-ți mai iese niciun cuvânt, când durerea e prea grea, iar lacrimile prea multe. Vocea care șoptește speranță când ți-ai pierdut nădejdea, care cere milă în numele tău când tu nu mai știi cum să ceri. Vocea care se roagă pentru tine ca o mână întinsă în întuneric, ca o lumânare aprinsă în pritvorul inimii tale. Nu pentru că aș fi mai puternică, ci pentru că Dumnezeu aude și rugăciunile rostite în tăcerea altora. Aici, la vocea de la miezul nopții, rămân doar o șoaptă care te însoțește pe drumul întoarcerii tale către pace. Pe acest canal vei găsi rugăciuni de noapte, cuvinte care alină și liniște, adevărata liniște. Abonează-te dacă simți că locul tău e aici, lasă-ți sufletul să respire și vino să stăm împreună în tăcerea vindecătoare a nopții. Pentru că și la miezul nopții Dumnezeu e treaz.